crezi că e ușor să-ți vezi copiii doar în poze cu lor? Să nu poți să-i mângâi de când noaptea în vis, să te trezești departe, să te simți învins, să spuni propria experiență, răspunsul e nu. Tragi pentru hârtie, apoi scoți telefonul, să apelezi acasă, să vorbești cu ei, să-i încurajezi, să trimiți niște lei apoi, numeri zile în calendar. Câte mai sunt până îți vezi familia iar? Muncești 6 luni pentru o săptămână cu ei, apoi pleci, iar apar greutăți de nicăieri, mai ales când ești pe picior de plecare și vine copilul plângând cu lacrimi și roaie, ți se face inima bucăți, ai vrea să nu mai pleci, dar știi că nu poți. Pleci departe de familie, să faci un ban, îi vezi în realitate doar de două ori pe an. Știu că ți-e greu, că nu îți place, dar cu salariul din țară chiar nu ai ce faci. Pleci departe de familie, să faci un ban, îi vezi în realitate doar de două ori pe an. Știu că ți-e greu, că nu îți place, dar cu salariul din țară chiar nu ai ce faci. Tragi din putere, parcă nu mai poți, trimis tot în țară ca să știi bine pe toți. Mulți au plecat să facă ceva, s-au trezit că femeia a plecat cu altcineva, deși avea grijă să nu-i lipsească nimic. Așa sunt unii oameni, știi ce zic? Acum cântărește cu atenție ceea ce spun. Ce vrei, timp liber sau bani? Zic cum tu ai alege, cum ai proceda, știind că vrei bani, dar nu ai timp și tot așa. Cum ai vrea să decurgă toată viața ta, dacă ai fi nevoie să pleci, cum ai gestionea întreaga situație acum? Parcă nu mai e ușor, parcă încep să disperi încet ișor. Fii tare pe poziție că va fi bine, nu dispera și ai încredere în tine. Pleci departe de familie, să faci un ban, îi vezi în realitate doar de două ori pe an. Știu că ți-e greu, că nu îți place, dar cu salariul din țară chiar nu ai ce face. Pleci departe de familie, să faci un ban, îi vezi în realitate doar de două ori pe an. Știu că ți-e greu, că nu îți place, dar cu salariul din țară chiar nu ai ce face. Pleci departe de familie, să faci un ban, îi vezi în realitate doar de două ori pe an. Știu că ți-e greu, că nu îți place, dar cu salariul din țară chiar nu ai ce face. Pleci departe de familie, să faci un ban, îi vezi în realitate doar de două ori pe an. Știu că ți-e greu, că nu îți place, dar cu salariul din țară chiar nu ai ce face.